Ia uite, se face. Ia uite cum face. Zici că e nebun. Hai să tu ești mai nebun ca el. Jungle. Tu ești brandul. Să facă back-to-back de el. Acum. Ia uite așa, pe rugăluire, ia uite. Arată-i tu, Big Daddy. Arată-i cu ce mișcarea. Joj, nek solidnoge u filmeze. Vezi că el este. Dacă dai pe YouTube Costinești, pe el îl găsești. Are 1000 de clipuri. Bravo, Big Daddy. Nu te opri. Arată că ești cel mai bun. Mișcarea aia secretă. Mișcarea ta secretă. Care? Bravo. Big Daddy, doamnelor și domnilor. Puțină gălăgie. Domnul Cucioc, vă lăsați intimitate mișcările alea ondulate. Arătați că sunteți mai buni. Domnul Cucioc. Sexy, Big Daddy, sexy. Shake your ass, Big Daddy. Egy kicsit, fejet nagyra. Állj meg. Asta avem alt. Mai târziu, foarte târziu, da? Jobuli van náluk. Big Daddy, nu lăsa! Ați spus să facă ea! Arată-i! Bravo, Big Daddy! Spagatul faci? Faci spagatul, Big Daddy! Doamnelor, Big Daddy, puține aplauze! Cel mai sexy bărbat din Costinești, cu început de chirie. Doamnelor, chiar acum bătăria dansatorilor. Cei mai frăzi dansatori din Costinești se bat aici pe plajă. Back to back, Big Daddy cu domnul Cucioc. Haideți să mai bagă fotele, ne ajutăm puțin pe băieți. Ia să-l auzim pe Big Daddy cu Hey Hey. Ia Big Daddy. Yo! Ladies! Hey! Arată-mi știi, asta vreau să spună. Arată-i puțin. Dacă ești mai tare că el, acum arată-i. Dansează! Cu el! Fă-l-varză! Uitați cu ochii în sus, că nu vrea să mințe. Domnul și domnul, s-a răit. Acum începe bătălia adevărată. Dansatori profesioniști acum. Spectacol gratis. Salut! Pagatele jak. Francisca Amator. Super tare! Haide, mai tare! Azt a felteszem a végre, azt mondom a többieknek. Azt nem szerintem. Azt felteszem a végre. Bine, arată cum zbori tu. Cum zbori. Arată-i! Acum e mișcarea! Bine, intră acțiune! Forță!